Bună ziua, dragi prieteni! Alături de noi este directorul general Scania România și Bulgaria, domnul Benoît Tanguy. Bună ziua, Benoît! Bună dimineața! Cum te simți astăzi? Super! Super, extraordinar! We are happy to meet you again. Thank you so much. Same for me. Yeah. Very glad to meet you again through digital channels, but it's always good and always nice. Yeah, and we are together with all our partners like Bridgestone, City Trailers, Crone, Myler, Fuchs and Scania Credit Romania. We can see even that the future, the design of the future is different, but will be very nice and very positive. What can you tell us about the new Scania Super, this new product? What are the main changes and also what are the main promises from this product? First, the good thing is that we don't rebuild a truck from zero. We took everything that was very nice on our today product, and then after discussion on the customer experience, we look on the point that was needed to improve, and this different point was improved during the last 7 years, step by step, on test also. And today we have a very good, reliable product and a very good performance. I can tell you that today, what we experience with this new product, the Super, at least we have a fuel economy minimum of 8%. And an 8% fuel economy today with the cost of fuel, it's a huge improvement and this huge benefit for our customer. But this is coming from... Where is this coming from? It's coming from lot of areas. The chassis is new, layout is new, engine, gearbox, axle, tank, a lot of improvement that we put in this truck. And the good thing is that it's always continuous improvement, and with this Super we have the most updated product in terms of fuel and total cost of operation, fuel economy and total cost of operation. In the end, what would be your advice? What would you like to transmit to the transport companies that are today in our event? First of all, that let's not be afraid about the future. Yes, a lot of challenging target in front of us, but again, be confident. The future is super, and we do together with Scania. Thank you so much, Benoît. Cu plăcere. Și acum, haideți să urmărim un film despre Scania Super. Let's talk about 8%. It might sound like any other number, but look around you and think about it for a second. How virtually everything you see has been transported by a truck at some point. That's what makes this introduction one of our biggest achievements yet, enabling every Scania truck equipped with a new Super powertrain to cut its fuel consumption by at least 8%, over and over again. You see, it makes for an entirely different future, an 8% better one, for everyone. Our new Super combustion engine powertrain is a century of experience put to the test. The very best we've ever built, the most efficient and sustainable of its kind, ready today to carry the cargo of tomorrow. Have a look at the future. It's Super. Îl avem alături de noi pe specialistul Scania, Victor David, inginer vânzări. Victor, o să intru direct în subiect. De ce Super? De la ce vine Super? Super e un fel de moștenire a Scania. Prin anii 60 a fost lansat un camion ce a purtat această denumire Super, iar de-a lungul timpului au fost mai multe modele ce au purtat acest însemn. Anul acesta, odată cu introducerea noului lanț cinematic, s-a reintrodus termenul de Super. Cât timp a luat colegilor de la fabrică să dezvolte această nouă gamă de camioane? Dezvoltarea a durat aproape 7 ani de zile. S-au făcut numeroase teste, atât în laborator, dar și pe drumuri publice.
teste pentru a demonstra eficiența noului motor și a noului grup, dar și pentru a testa fiabilitatea acestuia. Ca ordin de mărime s-a dat în conjurul lumii de 70 de ori, Wow. da, în kilometri, pentru a demonstra aceste cifre și Am înțeles. eficient. Ce promite noua gamă Super? Adică după atâtea teste, care sunt promisiunile? În primul rând, și cred că cea mai importantă promisiune e cea a eficienței și a reducerii consumului de combustibil. Aproape 8% va fi reducerea de combustibil în funcție de ce aplicație are clientul. Cum am zis, 8%, da. Știm că peste jumate din costurile unei companii de transport o reprezintă cheltuiala cu carburant. 8% nu e un lucru Exact, și mic. când ne gândim la clienți care efectuează un număr foarte mare de kilometri în fiecare lună, 8% va fi din ce în ce mai avantajos pentru ei, reducerea consumului de combustibil. Dar care sunt aceste noutăți, aceste îmbunătățiri care au dus la obținerea unor cifre atât de promițătoare? În primul rând, motorul. Este un motor complet nou, e o nouă platformă de 13 litri. Nu mai avem piese în comun cu vechiul motor, deci totul a fost reproiectat, regândit pentru a avea o eficiență cât mai ridicată. Acesta e și cuvântul care caracterizează un nou motor, eficiența, deoarece avem un randament de peste 50%. Practic, dintr-un litru de combustibil, noi folosim util jumătate din acest litru, deci de aici și consumul scăzut de combustibil. Foarte multă atenție s-a dat micilor detalii, s-a optimizat procesul de ardere, cum circulă aerul prin motor. Toate aceste mici detalii au dus la obținerea unui consum scăzut de combustibil. Alte îmbunătățiri? Da, frâna prin compresie, practic pentru anumite aplicații putem să înlocuim retarderul clasic cu această frână pe motor. E un sistem de frânare de încetinire avansat, care, pe lângă faptul că micșorează masa camionului, deci crește sarcina utilă, poate să ofere aceeași putere ca retarderul clasic. Am înțeles. Un lucru foarte interesant cu această nouă frână prin compresie e faptul că este integrat în sistemul de frânare clasic al camionului, astfel încât putem să profităm de toate sistemele de asistare a șoferului. De exemplu, funcția Eco-Roll de la Scania, care în funcție de topografie ajustează viteza camionului. Și acum putem să oferim această funcție și fără retarder. Și legat de cutia de viteze, s-au făcut îmbunătățiri și aici? Da, anul trecut am introdus o nouă cutie de viteze, odată cu introducerea noilor motoare V8. Odată cu această lansare introducem al doilea membru al acestei noi platforme de cutii de viteză, destinată mai mult transportului pe distanță lungă. Împreună cu nou motor contribuie la acești 8% reducere de combustibil. Știu că mai sunt și alte îmbunătățiri. Care ar fi acestea? Bineînțeles, pentru lanțul cinematic, ultima componentă care a fost actualizată a fost puntea spate. Avem un nou program pentru punctele spate simple, fără reduktor în butuc. Această nouă punte este mai ușoară, mult mai eficientă din punct de vedere al consumului de combustibil și are o gamă foarte mare de raporturi de transmitere. În momentul în care a fost proiectată această nouă punte, s-au luat în considerare atât motorul cu ardere internă, dar și motoarele electrice. Adică a fost optimizată pentru ambele tipuri de propulsie, nu doar pentru motorul cu ardere internă. Se pregătește Scania să producă atât exact. camioane clasice, cu combustie internă, dar și camioane cu motoare electrice. Exact. În aceeași fabrică, cumva. Da. Practic, am înțeles. Puntea va fi aceeași, sistemul de propulsie va fi diferit. În ceea ce privește cabina, cu ce noutăți vine gama Super? Dacă ne referim la exterior, o să introducem de anul viitor oglinzi tip cameră. Se integrează foarte frumos în estetica camionului. Care ar fi avantajele acestor noi oglinzi? În primul rând, vizibilitatea
indirectă a șoferului. Nu mai ai carcasa oglinzii care să-ți obtureze câmpul vizual, ai doar o mică cameră în exterior, astfel încât tu vezi mai mult în afara camionului. Având monitoarele în interiorul camionului, sunt mai în câmpul vizual al șoferului, astfel încât el nu mai trebuie să-și mai întoarcă la fel de mult capul ca să vadă ce este în spate. Lentilele sunt speciale, astfel încât nu se umplu de apă când plouă, deci vizibilitatea șoferului va fi aceeași indiferent de vreme. Un alt avantaj al acestor camere oglindă este acela al reducerii consumului de combustibil, deoarece au o formă mai aerodinamică decât oglinda clasică. Dar ce ne poți spune despre serviciile cu care vin atașate aceste super produse? Ca de obicei, serviciile noastre sunt personalizate pentru fiecare client în parte, iar gama Super va veni cu un nou serviciu denumit ProCare. At Scania, we have always cared about the total solution. With our new premium uptime service ProCare, our products and services will be more reliable than ever. Thanks to proactive vehicle health analysis and careful service planning, we aim to offer 100% planned uptime for business-critical trucks. Rest assured, your solution will be super all the time. De ce ar alege o companie de transport un produs Scania Super? Și când mă refer la Scania Super, zic și camionul și serviciile Scania Super. În ceea ce privește camionul, este cel mai avansat camion produs la ora actuală. Motorul, după cum am zis, este foarte eficient, are o eficiență de neegalat pe piață, consumul de combustibil este scăzut, deci costul total de întreținere și de operare al acestui camion va fi mai redus. Dacă ne gândim la servicii, fiecare serviciu este adaptat pentru fiecare client în parte, deci nu totul este optimizat pentru afacerea clientului. Am înțeles. Viitorul este super? Și este foarte super. Numele meu este Lechințan Kevin, lucrez la firma Ron Transmar și ca șofer, și ca dispatcher, cât și ca manager de asistență, cum să zice. De ce Scania? Am ales Scania deoarece este un camion fiabil. Este singurul camion cu motor V8 și Euro 6. Firma noastră se ocupă cu transporturi gabaritice. Primele noastre camioane au fost două Scanii, un 164-480 și un 164-580. Și de atunci tot am evoluat și am ajuns să avem unele dintre cele mai performante camioane actuale pe piața europeană. Taică meu, când eu eram mic, era șofer de camion și mă lua cu el în cursă, ceea ce m-a determinat să fac și asta de multă vreme. Și acum, cu vârsta de 21 de ani, am avut și eu posibilitatea de a merge pe camion și, cum am dat de permis, mi-am și luat acest camion frumos și uite că mă aflu deja pe drum, făcând ceea ce îmi place și ceea ce am vrut să fac de când sunt mic.